Salutare tuturor, eu sunt Șerban și ne-am regăsit la un videoclip. Astăzi să ne jucăm Roblox, mai exact Itodai, alături de Rareș. Bună! Și de Sara. Salut! Și acum, hai să începem. Hai să vedem cine va fi bossulică. Cine va fi bossul? Un figurant, aparent. Așa le zicem la ăștia. Mani Sarab. Mani Sarab. Da. Hai că am început. Niște cocoși. Bă, mi-ai luat pulpa. Uite-l pe Rareș. Unde suntem toți trei unul lângă altul? Da. Bine, hai după Rareș. Hai după Aici Rareș. nu vine bossul. O plecat. Hai după Rareș. O plecat la parc. Așteaptă-mă, mă! Bă, așteaptă-mă! Omule, coptile! În vârf 7 mergeți pe tur. Aici, fut. Da, mă, e acolo. Vine, fugiți. Hai în casă. Da, hai în casă. Tu unde ești? La etaj? Nu are etaj. Hai pe casă. Da. Hai pe casa asta. Bă, ioi, noi am rămas în casa aia. Hai mă în casa asta în care intra Sara. Hai după mine. Unde ești? Hai, te văd. Tu ești ăla? Nu, e bossul. Tu ești ăla, nu, e bossul. Oh, nu. Hai, Areș! Te văd. Unde e bossul? Nu știu, la tremură tare. Bai, suntem noi trei și încă unul. Da. Hai în asta. Bun. Dacă vă place seria noastră de Roblox cu prietenii, nu uitați să apăsați și voi butonașul de like. Jos! Pe vom omorât? Pe mine, da. Eu am reușit să fug din casă. Bună seara. Eu cum am văzut că vine, eu am fugit din casă. A ce, mai stau eu la povești? Bă, ce slab sunt. Da. Bun, deci mai este un minut. Și bossul apare mare în privire. Mai sunt doar eu în viață! Uitați, băi și fete, mai sunt doar eu în viață. Ce credeți? Putem să supraviețuim? Eu zic că putem, că YouTube-ul poate să supraviețuiască, chiar și coronavirusului. Eu mă uit pe turnul ăsta cu apă. Eu mă uit aici o să fim în siguranță și dacă nu... Bum! Ce parcur i-am făcut la ăsta! Oh, nu! Vine! Gata, mă bătut și pe mine. Asta e, băieți, am pierdut primul meci, dar ați văzut și voi cât de pus la colț am fost. Hai, unde sunteți? Uite-l văd aici pe Rareș și Sara, tu unde ești? Eu pe o masă. Te văd, gata. Uite, interzis nubilor. Uitați, dar măcar priviți partea bună, am fost ultimii care am rămas. Bun. Da, mă înțeleg dacă tu te auzi bine pe video, Sara. Mă înțeleg dacă tu... Dacă nu mă ții aproape de telefonul cu care filmez, cu siguranță nu sunt. Pune telefonul mai încoace. Hai, cine va fi bossul? Sara va fi bossul? Nu, nicio șansă. Nu tu ești. Era să fii tu. Ai, mapa asta nașpa. E mapa, da, e figurant. E mapa asta nașpa. What? Deja am câștigat? Uite, Sara, dacă erai tu Cred că a bossul... ieșit de pe server. Da, poate a ieșit bossul. Uite, Sara, dacă erai tu bossul, nu te puteai bucura de momentul ăsta. În fine, hai să vedem un nou match. Prima victorie, dar nu prea se pune, că n-am apucat să mănânc. Prima victorie nemeritată, adică... Eu am 5%, voi? Și eu 5. 7. E alt figurant. E alt figurant. Sara, iarăși era să fii tu. Ba nu, la mine era să fii tu. Uite, eu căzut asta pe jos. O ieșit una de pe server, de lângă mine. Ba, nu a ieșit. Bine, băieți. Putem să câștigăm oare? Eu văd pe Sara. Și eu văd pe Sara.
Haide să fugim de aici. Hamburger. O să vină aici, boss, o să fugim de aici. Uite-l. Haide, bă, că ăsta e omoară, nu gluma. Uai, Haide, frate! Frate! Nu! Te-a omorât? Nu, vine după mine! Te Eu văd, eu fug. L-am văzut. E în vedere. Gata, l-am E încurcat aproape- aici. E aproape de castel. L-am încurcat aici, nu mai știe unde sunt. Un șerban, unde ești? L-am încurcat aici, sunt la spawn. Și la spawn? Gata, l-am încurcat aici, nu mai știe unde sunt. Rareș! Salut! Salut, ai acolo. supraviețuit? Da. Da? Bă, eu văd, îl văd, e acolo în turn. Da, sparge turnul. Cum tur? Ăla de lângă spawn. Bă, deci știi ce greu a fost? Bă, deci a fost foarte greu să supraviețuiesc, sincer. A trebuit să mă mișc printre toate prostiile ca să supraviețuiesc. Cred că vine. Hai. Bine. Am fost exact turnul în care eram eu. Ai murit? No, băie și fete, am mai rămas eu cu Rare și cu încă unul. Bă, zice unul de pe internet că toți băieții care se uită să dea like. No, chiar am vrut să dau like și n-am dat like pentru că nu-s băiat. No, pierderea lui. Am mai rămas numai eu cu Rare și băieți. Eu sunt departe. Vine după mine. E aici, în spatele meu. Era obligat să dai like. Eu aia mai rămas iarăși, numai eu băieți. Ce ziceți voi de băiatul vostru? E priceput? Interzis nubilor. E aproape de tine tu. Băi, aproape. E foarte aproape de tine. Uite unde e. Aici trage. Ai, ce m-am speriat, bă, știi ce m-am speriat, băieți? Sara, tu ce zici că ai fost prima dintre noi trei eliminată? Ce spui? Ce ai de comentat? Ce am de comentat? E că mai bine îl dădea Dumnezeu în altă parte și nu exact la locul de spawn să mă moare. Ai dreptate. Uite-l aici. Hai, cine va fi bossul? Hai să eu am 8%. Și eu. Abia aștept. Hai, eu te rog, că mi-e dor să fiu boss. Da, bă, dacă ești tu necruți, așa-i? Iarăși bossul! Bă, iarăși bossul, ba, da, tu ești! Bă, iarăși și bossul! Are și bossul. Da! Bravo, Rareș, cruță-ne. Nu Dar mă... eu am fost de 2 ori astăzi. Bă, nu mă cruța, te rog eu. Eu curios totul ce văd. Deja Da, știi, nu cred că știi ce înseamnă cruța. Înseamnă a ierta și... Eu văd acolo niște bolșolani. Niște șobolani. Să nu-l omori, știi? Adică să nu-i faci la rău să moară. Să-i cruțe viața. Bă, vedeți ce bun Bă, de ce ai distrus turnul ăsta, mă? Cine simțit ești? Bai, văd Voi mă vedeți? Nu știu dacă te vedem, că nu aia ne preocupă. Acum pe noi ne preocupă să fugim de tine. Nu să te vedem. Tremură imaginea, vine Rareș. Ce așa? Cruță-mă, te rog eu! Nu te cred. Nu! Bă, băieți, mă bătut Rareș. Ce să zic, mă bătut Așa, Rareș. uite, mai sunt 4 în viață. Bă, Rareș, chiar ești bun ca boss. Foarte bun, bravo. Băi, am 14% șanse să fiu Da? bossul. Uite, văd pe cineva. Cred că e Sara. Ce? Nu! Da, văd două ținte. Mai e spațiu în viață, deci... Mamă, eu trebuie să-mi iau ceva de la... Hai să iau ceva de mâncare, băieți, de aici. Ceapse, uite, m-am speriat, nu vă mai cumpăr nimica. Uite, mai sunt 3. Hai să ne vedem ce face Rareș. Rareș, să nu fii după mine. Ba da, Rareș, du-te mai întâi după Sara. bine. Asta... Hai, Rareș, că poți să câștigi. Bă, sparge casa, mă. Uite acolo un cârnat. Uite acolo. Unde? Fugea pe stradă aia. Stradă? Da, uite, îl vezi? Da, îl văd.
Da, eu acum îmi sparg aici și... Da, văd doi câinăcioi. Deci, hai mai ai un minut să-i prinzi, că dacă nu, o să câștige cărnații. Hai, Alex. Câinații? Da, da. Dar stai, te-am bătut? Nu. A, văd acolo un câinăcioi. Ai bătut-o pe Sara. Nu m-a bătut. Mai sunt câteva secunde. Unde sunt? Da, hai, Alex, că mai ai timp mult. 20 de secunde mai are. Uite, văd un câinăcioi. M-a bătut, da, eram în urmă, în lat. Bă. Nu, cum foi acolo, mamă. 10 minute. Gata. Gata, are și ai pierdut. Să nu mai dreaptă, că De ce? Dar nu Gata. galben, frate, galben era țipător. Na bine, hai, are și ai pierdut și tu asta. 2%, bă. Păi da, pentru că mai înainte ai fost bossul, e logic. Haide, să fiu eu bossul, că am 13%. Eu am 13. Unde ești, mă? Acum am 2. Mai am și 13. 4. 2 acum! Cum am 2? Eu 4. Eu sunt bossul! Eu sunt bossul! Eu sunt bossul! Oh, fain. Ce? Eu sunt bossul! Nu vă voi cruța pe niciunul dintre voi. Încă nu te-am curățat. Du-te la... Mergi până la început că te miști mai încet. Uite mă, deja văd câinăcioi. Dar tu nu o să mă prinzi niciodată. Ba chiar e bună. Dar că nu mă găsești pe mine. Sau mă, bossule. Eu te văd. Dar tu mă vezi? Eu te văd acolo. Uite câinăcioi! L-am prins pe Alex, băieți și fete. Hai mă, hai, acum trebuie scopul... Uite! Uite! Doamne, ce... Mama, acum trebuie să o prind pe Sara, că dacă nu o prind pe Sara, iarăși e problemă. Bă, băieți, eu merg numai că sare și nu apăs să sare pe bune. O să cadă casa, fac casa să cadă. Hopa, Ce uite bă, câinăciorul! Da, burgă, mă, că ți faci. Dai departe de mine deja. Încă de fapt. Bă, deci... Gata! Ia și-mi 4. În casa asta știu cum era cineva. Bă, deci nu știu ce e asta. Știi cum puteam eu să ies și să intru înapoi. Ce putem să nu sare. Sara, ne mai auzi? Unde ești, mă? Adică, ce mi s-a făcut? Doamne, Sara, eu merg să stai și nu apăs să stai. Ești o stai. Uite o cârnată! Uite o cârnată! O, nu e un cârnat! Mai mă trebuie să-i prind pe toți în 10 secunde. Bă, băieți și fete, din păcate nu cred că o să prindem pe Sara. Ioi, Doamne, mă mir că nu m-ai văzut. Gata, uite. Deci mă mir cum nu m-ai văzut. Hai mă, nu mai pune sare pe rană, că și mie mi-e rușine. Nu, serios, dar era exact sub nasul tău. Honor și victory. La mine a apărut failed. Și mie. Dar nu știu ce toți
stai? Dar unde ai fost, mă? Spune-mi, unde ai fost? Am fost în casa în care ai prins tu pe cineva, doar că la etaj. Și ai bani, uite. Hai de capul meu. Poți să ieși și să intri înapoi. Ai, de ce ai spus? Acum nu. Stai puțin. Stai puțin, dă-ți un reset la caracter. Dar nu o să văd cine oi. Ba, da, o să vezi. Gata, acum ești bine. Dar cine Un oi? figurant. A, da. Un figurant. Da, ia Bine că eu am Ia-i 17, mapa 18. asta. ai mapa asta de cărnat. Ce cărnat să fie un cărnat. E încă mi se dă ruleta. Mie încă mi se derulează ruleta. Na. Hopa, hopa, hopa. Haide, băsulică, Stai. vine băsulică. Hai acasă. Bine, în casa din mijloc. Da. Te văd, Rareș. Unde sunteți? Vine fix după mine. După tine? Da, asta înseamnă că ești condamnat. Ba nu, că eu am ieșit din curte. Uite, Așteaptă-mă. Stai, fugi! Fugiți! Băi, haideți după mine, lanțul man. Lanțul man, hai să după noi. O să te rețină că facem asta. eu am intrat într-o casă super faină, modernă, drăguță. Băi, după mine. Bine, hai, am intrat și eu în casa asta din mijloc. Da, nu intrați-mă că vine după voi. Momentan ai tu grijă să-mi depinde. Bă, m-am băgat fix în ea. Fix în ea m-am băgat și am murit. Eu am uit. Te frate, că exact după mine vine și eu n-am viteză. Bine, cam atât pentru azi, băieți și fete. Sper că v-a plăcut videoclipul. Nu uitați, dacă v-a plăcut, să dați like, share și subscribe. Eu am fost Șerban, el a fost Reale și ea a fost Sara și ne revedem data viitoare într-un nou videoclip. Pa, pa!